Nu, și a mai zis o chestie. Până pui geană pe geană, trebuie băută. Și a zis el că niciodată nu are băutură în casă, pentru că și dacă are 2 beri, El nu putea să fie niciodată colecționar de vinuri. se trezește la Pentru 3 că- dimineața, Și o bea, că stă cu gândul la ea toată noaptea. îl întreb de o rețetă la care să te ducă la lung. Și ne spune și teoria asta. Da. Salut, Cosminică! Salut! Uite, ești pe speaker, să știi că suntem la podcast la Da Bravo. Sunt cu Mihai, facem un podcast, el e invitatul meu. Da. Și vorbeam acum despre, încercam să găsim rețeta cea mai bună, să nu te îmbeți repede la o petrecere, cu ce să începi și cu ce să termini și ce să faci între. Și ne-am gândit că, de exemplu, de ce te-am sunat? Le-am zis oamenilor, tu și în perioadele în care ți-e rău, abia poți să stai pe picioare, 24 de beri de la micuțe oricum intră. Și tu ai rețeta ta.